Salutare bă băieți și bine v-am găsit la un nou video. Ați văzut să vă arăt cum facem primul clear cu Rengar. În primul rând la 1, 2 și 3 sărim pe plante cu Q. Să luăm 2 stacuri de Ferocity ca să avem empowered. După o să vă arăt și cu runele. Am făcut niște rune standard. Bine, aici trebuia bloodline, dar am greșit. Deci sărim autoatac Q. Întotdeauna autoatac Q. Nu dă niciodată. Bine, o să fie clear-ul mult mai bun odată ce ai leash. Dar neavând leash, apel tot Q. Când avem Q amplificat, mergem în bush ca să mai luăm un stack de ferocity, kiteăm. Foarte important, niciodată să nu folosești abilități pe ăstea mici, vietrele mici. Aici putem să dăm dublu amplificat ca să le luăm pe toate. Acolo mi-am dat cancel la un lot. Și mergem la următorul camp. La ciori de obicei pierd mai mult HP. Totdeauna la fel. Cele mici. Folosem pe aia să moară de la red. La campul ăsta de obicei bag o poțiune. Bine, am pierdut mult HP acum pentru că e puțin mai greu fără leash. Dar să vă arăt că se poate și fără leash să faci full clear. Bun, mergem la loop, ne uităm la stack-uri când expiră. Ne dăm Q. Luăm înainte pe ăștia mici. Kiteăm. Nu trebuie să îți rotești auto-atacuri pe cele mici. Atâta timp cât ai red buff, vrei să folosești la maxim. Aici am dat cancel la un auto. Da, ok. Din nou, avem Q amplificat, mergem în bush. Pe următorul camp. Dăm smite, mergem în bush, cu ferocity. La Gromp trebuie să lași Gromp să lovească pe 2 ori. Mă rog, aici am trebuia să... Și cam asta ar fi full clear-ul pe Rengar. Ai level 4. Eu am jumătate de viață că am pierdut la red. Dar ar trebui să fie undeva la 80% HP. Dacă cureți jungla destul de bine. Și cu leash. Chiar și full HP. Depinde cât HP pierd la Raptors. Și cam asta a fost video. Sper că v-a plăcut. Și dacă vă place, nu uitați, lăsați în comentariu că o să mai facem și cu alți campioni. Bye!